Salut, guys, și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne tăiem degetul. Haideți să vă arăt și cum. Aceasta e la Chinești. A căzut tabla. Ia să vedeți, guys, cum îmi tai degetul. E și mama aici. Mădăline, asta e și valabil pentru tine. Ia-ți asta de aceea, mă, și ieși odată. Iotani! Fă, m-am tăiat! Ah! M-am tăiat, Ani! Ah! Ia uite! Tăietură! Da! Tăietură!